Coșmarul șoferilor care tranzitează zona Livezeni de la intrarea în municipiul Petroșani este fără doar și poate porțiunea de drum de pe podul care traversează Jiul de Est. Tiberiu Iacobriți spune că tronsonul este prins într-un proiect mai mare, Green Line, însă până la implementare se va interveni în aceste zile cu soluții temporare. Acel tronson de drum este cuprins în proiectul Green Line. Toată zona va fi refăcută pe investiții cu infrastructură, covor asfaltic. Acum, pe această perioadă, până la momentul la care vor intra în teren, o să reparăm acolo unde este nevoie.